Și ne întoarcem acum la colegul meu, Adrian Obreja, și la situația de la Onești. Adrian, bine te-am găsit. Aș vrea să știu în ce stadiu este și în ce stare este fetița de 2 ani salvată de la NEC. Te ascultăm. Bună ziua, bun găsit! Vă spunem un pic mai devreme de cei doi frații ei care au fost salvați de către mama lor. Ei se află în stare bună, sunt acasă. În schimb, fata de aproape 2 ani este în continuare internată în spital, în stare stabilă, dar va mai rămâne pentru supraveghere medicală, având în vedere că ieri a fost salvată de la moarte de către un jandarm după ce se înnecase. Totul s-a întâmplat pe malul râului Tazlău, în cartierul Slobozia din Onești. Mama era acolo împreună cu cei trei copii, doi dintre băieți, cei doi frați au intrat în apă și nu mai puteau să iasă. Atunci mama a decis să intre după ei, să-i salveze în brațe cu fata cea mică. La un moment dat a alunecat și a căzut cu ea în apă, a reușit să-i scoată pe toți cei trei copii din apă. În schimb, din nefericire, fetița nu mai respira. Spre norocul lor, în zonă patrula un echipaj de la jandarmerie, iar cei doi jandarmi din echipaj au auzit strigătele disperate ale mamei, care nu reușea să o facă pe fetiță să respire. Unul dintre ei a început imediat manevrele de resuscitare, iar celălalt a sunat la 112 și a stat în permanență în telefon cu dispeceratul pentru a da cât mai clare indicațiile vis-a-vis de locul în care se află. A durat câteva minute conversația cu dispecerul de la ambulanță până când a sosit ambulanța. În tot acest timp, celălalt jandarm a continuat fără oprire manevrele de resuscitare și, din fericire, la un moment dat a făcut să respire, a făcut-o pe fată să respire din nou. În momentul în care a ajuns echipajul, jandarmul a luat-o în brațe și a fugit cu ea la ambulanță, unde a fost preluată de către cadrele medicale și au fost continuate manevrele de resuscitare până când au ajuns la spital. Un caz fericit, un caz care a avut un final fericit, așa cum vă spuneam, datorită faptului că acei doi jandarmi au intervenit imediat și au știut ce au de făcut, astfel încât acea fetiță de 2 ani acum se află în viață. Afli oriunde ai fi, în timp real, observator. Noi ne vedem la ora 19 live pe Antena 1 și Antena Play.